Un rău necesar, indispensabil și strălucitor. Banul a fost un mijloc de comunicare, de fapt. Mijloc de măsurare. Nu e resursă. Pentru unii e scop. Un mijloc de schimb. Eu sunt economist, fac parte dintr-un mediu mai pragmatic, deci practic înseamnă un mijloc de desfășurare a activității noastre. Pentru mine personal, nu știu dacă și la asta vă referiți, e o măsură a muncii, a gradului de corectitudine, a gradului de succes pe care îl avem în munca noastră, nu e un scop. Din punct de vedere strict economic, banul ar trebui să fie doar un mijloc de facilitare a schimbului de valori. Din nefericire, el a deviat chiar de la început de la această funcție și a devenit un instrument de putere. Banul nu face decât să fie un intermediar al valorii. Eu cred că banul este motivul principal pentru care noi cu toții muncim. Banul a fost un mijloc necesar de schimb și a ajuns un obiect central al existenței noastre. Ceea ce, spun cu regret, ne dezumanizează puțin. Money itself is just a tool. It's completely neutral. It's like a screwdriver. But the projections we place on money are robbing us of our humanity big time, big time. Money, what is money? It's conventional, it's a name. That piece of the paper, yes, there's no value. But then conventionally in the human society, in our human society, we make particular kind of system in which we give value to it, and then it becomes this precious money. Are Rousseau o chestiune foarte drăguță. Zice, domnule, la început toate bunurile au fost ale tuturor. Dar la un moment dat, un individ, crezând-se mai stres decât celălalt, și-a făcut un gard și a zis, aici este teritoriul meu. Zice Rousseau, domnule, s-au găsit destui prost să-l creadă. Human structure is made in a certain way so that everybody depend on that, you know, for buying food and so on. So without food one cannot survive, and without money you cannot get any food. It is made like that, you know, that's how the society is built. Before, people live in the nature or something like that, they eat there, you don't need to buy, you don't need to pay anything. Now it becomes indispensable, you, especially living in cities like that, you depend on this thing. Without this, you can't get almost even no water. But then, of course, if we deal it with great greed and egoism, no thinking about others, only think about, you know, gaining more money, you know, becoming richer and richer. Aici societatea are o problemă. Există oameni care au acumulat atât de mulți bani cât să o ducă bine nu o viață, ci mai multe vieți. Eu nu am înțeles de ce unui om îi mai trebuiesc bani dacă el este declarat multimilionar în euro. Lumea, la început, n-a fost așa. Eram toți egali. Oamenii au inventat banii pentru că inițial a fost un bun mod de a ține socoteală de relațiile între noi doi. Money is a tool, right? It's very handy. If it weren't for money, we would have to barter, to trade one thing for another. Like if I needed potatoes and I had rice, I would have to find somebody who has rice and wants potatoes. That's very inefficient. So I see money as a tool to facilitate commerce, to optimize the economy, but nothing more than a tool. It's just a tool to facilitate trade. Society has come to see it in a very different way. După ce s-au inventat banii, inevitabilul pas următor a fost cum
să îi folosim cât mai bine în sensul de a aduce mai mult decât am investit noi. În dărătul banului, de mii de ani, stă o anumită cantitate de metal prețios. Aurul, ca atare, a determinat la un moment dat cursul istoriei universale. Banii au apărut ca un element al căderii omului. Eu când le vorbesc studenților mei despre evoluția civilizației europene, despre relațiile Occidentului cu Orientul, mă opresc la această chestiune esențială, foamea de aur. Oamenii au avut nevoie, dintr-un anumit moment, să-și potolească această foame și au potolit-o și atunci când sursa de aur a încetat să mai existe, a început nebunia. Dacă studiem istoria, toate civilizațiile precedente au fost distruse tocmai de distribuția inegală a puterii și a bogăției. De ce se face că suntem în stare să memorăm date și nume și evenimente istorice, dar nu suntem în stare să memorăm și lecția pe care istoria ne-o are de oferit? Foamea de aur, nevoia de metal prețios, nevoia de bani a schimbat soarta istoriei europene. În 1694, da, s-a dat un edict prin care s-a acordat bancherilor privilegiul de a emite monedă, da, de a controla creditul și întreaga activitate de creditare. Aici a început toată istoria modernă. Deci această cârdășie între politică și finanță. Guvernul practic și-a alocat puterea de a cheltui nelimitat. Banul n-a fost deloc un efect democratic. Lui s-a impus un curs forțat de către puterea politică. La ora actuală, monopolul creditului se află în mâinile private care constituie sistemul nostru financiar și bancar. Cu alte cuvinte, luăm o foaie de hârtie, luăm o bucată de ea și dacă suntem bancă centrală, scriem pe ea o cifră. Am scris 100 la întâmplare, da? Hârtia asta trebuie acceptată la plată drept 100 de unități monetare. Hârtia asta, în afara faptului că nu se poate mânca, ce nu poate arde, nu poate înlocui bunul pe care îl cumpără. Da? Banii sunt un credit creat pe baza împrumuturilor cu dobândă, făcute de către bănci. Această dobândă este un element inerent al sistemului, iar creșterea exponențială cauzată de existența dobânzii nu poate continua la nesfârșit. Impunerea dobânzii face ca această datorie să crească exponențial odată cu trecerea timpului. Asta determină crearea unor alte datorii suplimentare care să poată plăti dobânzile datorate. Acest lucru împiedică apariția unei economii stabile, deoarece nicio mărire a producției nu va putea vreodată satisface cerințele de piață ale creditorilor. Codul comercial clasic, englezesc și italianesc, spune așa că nu poți să intri într-un contract de schimb dacă nu ești proprietarul lucrului respectiv. Da? Adică dacă eu vreau să îți împrumut ție un ciocan, eu trebuie să fiu proprietarul acelui ciocan, adică ăla să existe, să fie al meu. Da? Exact asta cum nu face banca. Deci tu ești deponent, tu împrumuți banca. Banca face ce vrea cu banii tăi ca și când ar fi banii ei. Anumite bănci conduse de anumiți oameni, având anumiți acționari, au provocat perturbații. Banca ce trebuie să facă? Eu sunt un depunător. Vreau să pun deoparte bani pentru pensie, pentru școala copilului, deci nu-i țin sub saltea, că banii sub saltea nu produc. În mod natural trebuie să existe trei entități. Eu economisesc, banca pentru economiile mele îmi dă A și eu, pe cealaltă parte, antreprenor, vreau să mă dezvolt. N-am resurse suficiente și mă duc la bancă, iau niște bani cu o dobândă A plus X și
investesc și produc locuri de muncă pentru cei care, pe care îi angajez, care câștigă și economisesc și uite așa. Deci e foarte bine. Conceptul inițial a fost perfect. Problema este că acest A plus X, X-ul rămâne bănci, a crescut nejustificat. Dacă tu generezi un profit extraordinar, X-ul ăla crește nejustificat și în baza acestei creșteri nejustificate din acel X tu, șef de bancă, bancher mare, iei 70%, se creează un vârtej care pune presiune pe economia reală. S-au îndrăgostit de bani. Banii le-au permis orice. Și atunci când ai bani la o vârstă tânără, fie că ei moștenit sau fie că ei făcut tu, nu discută mijloacele prin care i-ai făcut, ți se pare că ai cucerit lume. Timpurile sunt trecătoare. Vreau să vă întreb care sunt sentimentele noastre față de expresia aceea clasică, time is money. Mai există un proverb care spune time is not money to get it back. Cu alte cuvinte, de fapt, timpul este mai prețios decât banii. Banii poți să-i pierzi și poți să îi refaci. Timpul, odată dus, nu se mai întoarce. Nu știu dacă timpul înseamnă neapărat bani, dar înseamnă ceea ce avem noi mai important, pentru că este viața noastră. Eu în momentul în care am 20 de ani, vreau să trăiesc bine acum, nu la 50 de ani, fac împrumut, îmi iau casă, îmi iau mașină, îmi iau tot echipamente, mi le schimb odată la 5 ani. Pentru asta de ce am nevoie? Am nevoie de un loc de muncă. Nu 1, 2, 3, da? Și la un moment dat, această cultură a consumului pe datorie, cum se întâmplă cu orice lucru pe lumea asta, a ieșit din marja eficienței, pe fondul unor excese, pentru că în orice sistem care funcționează la un moment dat, în el intră niște factori perturbatori care pot să genereze excese dacă sistemul nu se autoreglează. Am aici în casă un dulap recondiționat de la bunica mea, așa a rămas, și care el odată a fost plin cu bani. Deci acesta e dulapul de care vă povesteam, care acum vedeți că e gol, nu mai are nimic. Dacă era plin cu bani acum, era altă poveste. Și erau, țin minte, bagnote frumoase, eram puși pe vremea aia. Toată copilăria m-am jucat cu banii ăștia. Deci bani mulți, adică s-au vândut 3 case, după care a venit stabilizarea și nu au mai avut valoare. Și bineînțeles că nimeni nu trebuia să știe în cartier că ai bani, chiar dacă nu aveau valoare. Toată lumea îi păstra în ideea că poate vor avea valoare mai încolo. Iar banii ăștia, ce pot să spun, că sună absurd, dar s-a prindea și focul cu ei. V-a schimbat cumva percepția asupra banului, faptul că atunci când erați mici vă jucați în felul acesta cu ei? Băi, cred că a fost, cum să spun, o lecție de viață foarte interesantă, luată la timp, chiar și văzând bani mulți, nu m-au impresionat. Există un soi de echilibru. Știi, probabil că s-a consumat povestea cheltuielilor. Stai seama că împărțeam bani pe stradă, pe aici veneau copii, pac, dăm și mie 25 de milioane, na, 100 de milioane, dăm 4 de 25, n-am monede. Deci, îți spun, era o chestie așa de bancă aici, dacă vrei. Many people I've heard them say over the last 4 or 5 years since all of this so-called crisis started, that this is an engineered crisis, it's a created crisis, it's a false crisis. It was a false boom. So in the same way that we had a false boom, yes, we have a false crisis. It's about a bubble of illusions that was pumped up by a propaganda machine for consumption. Am ajuns să ne raportăm prea mult la bani. Am dat peste un citat foarte frumos al lui Gandhi care m-a impresionat și mi s-a părut că se potrivește perfect, că există destule resurse pentru nevoile tuturor, dar nu și pentru lăcomia tuturor. Nu știam, dar îmi place. Omul este lacom prin structura lui. Vrea mai mult întotdeauna. Una din otrevurile omenirii este pofta. Deci ura
pofta și iluzia. Banul intră în categoria de poftă. Se spune că cel care urăște produce violență, iar cel care poftește produce dependență. În momentul când omul este dependent de bani, este dependent de câștig, se dezumanizează, își pierde umanitatea, își pierde sufletul, cum se zice, și intră în zona aceasta materială de unde nu se mai poate opri. Suntem niște, de acest punct de vedere, extrem de superficiali. Dom'le, te face banul mai fericit, sau numărul banilor te face mai fericit. Sigur, vorbele astea de clacă ale unor oameni prea puțin trăiți, spun că da, dom'le, nu contează banii, contează numărul lor. O vulgaritate cu tragism, adică vreau să spun că nu este dovada vreunei educații. Omul e fericit de la bani, omul e fericit de la cunoaștere, omul este fericit de la fericire, lucru care fiecare și-l definește, nu de la a număra seara sau de la a arăta, a transfera asupra altora neajunsuri identitare. Deci eu dacă am bani ca să arăt altora că am bani. Dar nu e foarte sigur că am creat cu ei locuri de muncă, că uitați-vă în jur, da? Deci omul preferă să-și ia o mașină de 100.000 de euro fără să-i tremure mâna, înainte de a-și face o casă, înainte de a-și vedea rezolvată familia, da? Și înainte de a crea cel puțin 2 locuri de muncă. Deci dacă ai 100.000 de euro, investește-i productiv, învață să faci ceva. Omul de fiecare dată, cum am spus, se gândește doar la el. Adică egoismul, cred că domină, dacă vreți, lumea. Tot timpul s-a vorbit de faptul că mai repede, cum spune Sfânta Evanghelie, trece odgonul cu care e legat vaporul prin urechile acului, decât să treacă bogatul în rai. Și totuși lumea își menține mai departe, bogații și săracii, lumea trăiește mai departe în această dramă. Este o tragedie, este o dramă a omului, pentru că nu se cunoaște. The need that motivates people to go after money is not a need for money, it's a need for something else. Și nu știe că ești mai bogat atunci când te mulțumești cu mai puțin. We are missing out on understanding what's really going on within ourselves, understanding our real needs. Câți oameni care au bani nu ar putea să facă cu ei lucruri importante? În momentul în care ai, asta nu despre asta mi înțeleg că oamenii care au ajuns la un anumit nivel de independență financiară, în momentul ăla, după modelul zeciuielii din alte religii, trebuie să dai înapoi comunității, dar nu să dai de pomană la stop la roșu. Trebuie să dai transpirând comunității. Să faci bine este mult mai greu și mult mai costisitor decât să faci rău. De ce am ajuns să simțim nevoia să ne raportăm la lucruri din exteriorul nostru, ca să spunem cum suntem noi pe interior? Pentru că într-o lume despiritualizată, desacralizată, bani a devenit regele, a devenit idealul și în consecință cine are bani se poate exprima, cine nu are bani rezumă la tăcere. Este un moment în evoluția noastră socială care cred că îl vom depăși cândva, pentru că opinia mea este că în ciuda ceea ce aparențelor pe care le trăim, eu cred că lumea viitoare va fi o lume a spiritualității. În consecință, valorile vor fi altele decât banul. Vom discuta despre valori estetice, valorile morale, care din păcate acum, dacă totul se duce la bani, nu mai sunt valori. People define their own identity by the car they drive, by the clothes they dress, or by how big their house is. Not because they feel good in the car, or because the clothes are comfortable, or because the house is cozy, but because they want to show that to other people. And I think that happens, one, because the values of our society are very extrovert as opposed to introvert. We live an outer life, not an inner life. And we define ourselves by how other people look upon us.
which is another sign of psychological imbalance. And I think a well-balanced psyche, a balanced human being will know who he is or not, but will not define himself in terms of what other people think. A truly balanced individual will live his life based on what makes him happy, what makes him or her fulfilled, not based on what other people think. I think if we achieve that balance, we will stop defining ourselves on the basis of the wealth we display to others and the image we put out. I think a lot of it has to do with our belief systems. Western society has a very materialistic belief system. Basically tells you that all that exists is matter. Matter is outside of mind. The world of matter is random. It serves no purpose. It has no meaning. And by the way, you're going to die and it will all be for nothing anyway. Our economical system, our financial system is very synergistic with the metaphysics we chose to adopt. Our metaphysical paradigm, which is materialism. Because you see, because materialism tells people that only matter exists, then the only meaningful goal in life that can exist is to accumulate material goods. But one does not need so much money to live happily. We all have certain basic needs as human beings. And many of these needs arise from our unconscious minds that we do not have control over, that we are not even aware of. And we are so poor in fulfilling these needs, the needs to belong, the needs to feel loved, the need to love, the need to have meaning in life, the need to have the feeling that you're doing something meaningful, that you're going somewhere meaningful, the need to be fulfilled. All of those needs are so abandoned, are so unfulfilled by most people today, that people descend into this desperate need to try to replace it, to try to substitute those needs with something else. And guess what? The thing that we project numinous value onto, which is money. And they go down this spiral of accumulating ever more money and desiring ever higher quantities of money in the illusion that this will satisfy those needs. Nu trebuie să fim nici absurzi. O mașină nu este un lux neapărat. O mașină este o necesitate, o haină e o necesitate. Noi nu pledăm pentru a rămâne goluți pentru că asta înseamnă bani și banul, vezi, Doamne, este ochiul nu știu cui. Vorbim de acele lucruri care sunt dincolo de necesar. Indiferent de cât ai fi de spiritualizat, nevoile materiale sunt aceleași. Este indiscutabil. Vorbim de lucrurile care depășesc acest necesar, să spunem, această lume a bunului simț. De fapt, asta e vorba. Acum 100 și ceva de ani, sociologul german Max Weber a stabilit o lege, care e o lege de fier, raportul dintre confesiune și bogăție. A arătat că protestanții din Europa sunt mai bogați decât catolicii, urmașii săi au arătat că întotdeauna catolicii sunt mai bogați decât ortodoxii, iar ortodoxii mai bogați decât islamicii. Ortodoxii sunt condamnați să fie întotdeauna mai săraci decât ceilalți. Suntem cei mai săraci și vom rămâne cei mai săraci. Mă vei întreba de ce. Aici este o chestie de educație. Occidentul, catolic sau protestant, s-a format în tradiția părinților bisericii și în primul rând a lui Augustinus. Augustinus, care a fost urmat de cistercieni în Evul Mediu, de Bernard de Clairvaux, de Martin Luther în Renaștere, de Søren Kierkegaard în epoca modernă, au aceeași idee. Omul este păcătos, păcătos pentru că descinde din niște păcătoși, din Adam și din Eva, și fiind păcătos, este impur și Dumnezeu știe acest lucru. Dumnezeu îl poate mântui numai dacă el muncește tot timpul ca să-i placă lui Dumnezeu. Și de aceea lumea occidentală e o lume a muncii, e o lume a tristeții. În lumea cealaltă, în lumea răsăriteană,
părinții bisericii, Vasile din Cezarea, Grigore din Nazianz, Grigore din Nisa, au cu totul alt concept. Omul este o parte a lui Dumnezeu. Este o bucurie omul. Dar dacă omul este o bucurie, dacă el seamănă cu Dumnezeu, atunci Dumnezeu îl ajută tot timpul. El nu are decât să se uite spre cer, să spune, Doamne, trimite-mi ploaie, Doamne, n-am nevoie să muncesc, Dumnezeu e bun. Singurul lucru care ne poate salva de noi înșine este relația cu acel ceva din noi, că Dumnezeu nu este în afară. I think if we woke up to a deeper reality, a more true reality, because materialism is a fairy tale, quite frankly. If we woke up to a truer, deeper reality, I think that would go a long way in allowing us to become aware of our psychological poverty and addressing it and weaning ourselves out of the need to get money, which is a need that will never be fulfilled because money will never give people what they really are looking for. Rușii, chinezii, indienii, Brazilia, care zice, dom'le, acest grup, noi ne facem multă bancă, da? Nu mai depindem de Fondul Monetar, de Banca Mondială care controlează investițiile și de așa Fondul Monetar Internațional și nu mai trecem prin dolar, care e monedă de rezervă. Da? Și având acest privilegiu, da, pot să arunce pe piață dolar fără acoperire, ceea ce au și făcut. Și au creat o inflație globală, mondială, care a lovit pe toată lumea. Asta e un semn că sistemul începe să se dezagrege. De-abia generațiilor astea tinere care nu au apucat virusul ăsta financiar, ca să-i spun generos, să nu-i spun altfel, încep să se întoarcă la ceea ce am gândit și noi când eram copii, fără să forțeze părinții educația sau școala. Că aici e tot să nu forțeze aceste lucruri, să lasă să simtă aici. Și au început să simtă. Eu de-aia am speranță între noua generație. Once you are being successful in that system, you don't want the system to change because you already sacrificed years of your life in order to be successful in that. You don't want the rules of the game to change overnight. You want to get your share of the pie. And I think that's what's happening today. There's so much at stake. People are so invested in this. Sooner or later, the bell inside their soul will start ringing and they'll understand that at one point they will not be here anymore and their children will inherit the mess. Nu se poate decât restructurând din temelii acest sistem. Avem nevoie de un alt proiect. Banul e un proiect depășit. Noi dăm mereu vina pe sistem pentru ceea ce nu face pentru noi, pentru ceea ce este greșit în el, fără să ne dăm seama că și noi facem parte din acel sistem și noi am permis să funcționeze atâta vreme cum a funcționat. Banul, așa cum a fost conceput el acum politizat și devenit instrument de putere, trebuie regândit din temelii și dacă nu facem lucrul ăsta, vom ajunge la un colaps rapid, pentru că vine după această criză, ne prinde nepregătiți, e criza resurselor. Există studii extrem de serioase că dacă se menține doar rata actuală de consum din industrie, da, toate materiile pe care se bazează industriile, deci aluminiu, cupru, fier, tot ce vreți, în 100 de ani s-au dus. Cunoașterea e adevărata bogăție, nu posesia banului. Înțelegând natura, vom înțelege să producem fără să distrugem. Nimic nu se pierde, nimic nu se câștigă, dar se poate distruge dacă nu păstrăm echilibrul, așa cum astăzi nu mai păstrăm. Suntem în situația epuizării resurselor,
dacă continuăm să proiectăm în felul în care am făcut-o până acum. Gunther Pauli, în Economia albastră, prezintă un mod de producție în sensul înțelegerii mecanismelor naturii, a unui mod în care natura funcționează de mii de ani. Revoluția industrială funcționează de 200-300 de ani și îi vedem rezultatele. Civilizația se află într-un punct de răscruce care pune pe umerii fiecăruia dintre noi o mare, mare responsabilitate. Nu numai față de noi înșine, ci față de binele tuturor oamenilor. Ce anume trebuie să facem pentru a modifica traseul spre autodistrugere? Păi, puterea și controlul trebuie descentralizate, avem nevoie de o distribuție mai egalizată a bogăției, trebuie să fim mai preocupați să sprijinim economiile locale, să eliminăm sau să îngrădim monopolul și să reducem consumul excesiv. Sigur, unii ar putea spune, păi, ce pot să fac eu? Ce schimbări pot să aduc eu? Nu de mine depinde. Ba da, de noi depinde. Ori învățăm să punem deoparte interesele mărunte de grup, să recunoaștem că nu există nicio viață mai importantă ca alta, să învățăm să cooperăm în folosirea bunurilor și a resurselor, ori ne vom trezi în mijlocul unor conflicte destructive care vor conduce această planetă la pierzanie. Normal este ca într-o societate în care fiecare are nevoie de celălalt. Societatea este o țesătură în care fiecare avem nevoie de celălalt. Fiecare trebuie să producem. Deci hainele astea nu le-am produs eu. Asta înseamnă că eu, dacă sunt medic, trebuie să, așa cum vreau ca această haină să fie de calitate și calitatea muncii mele pentru celălalt să fie corespunzătoare. Nu ne mai putem permite să fim egoiști. Trebuie să învățăm, să ne gândim și la ceilalți ca această societate noastră să poată funcționeze ca un întreg. I'm very much full of hope for this period. I do believe that through difficult times, people come together. Somebody once told me a few years ago, an old lady in Romania, that there wasn't a more beautiful time of compassion and consolidation between people, solidarity between people, as she remembered during the war with all of its sufferings. Noi toți trebuie să conștientizăm apartenența noastră la ceva mai măreț decât noi, la ceva mai presus de noi, mai presus de înțelegerea noastră. Și trebuie să conștientizăm că toți suntem la fel. La urma urmei suntem un întreg. Facem parte din aceeași mare familie. Suntem toți copiii lui Dumnezeu. Și așa cum nu i-ai face rău fratelui tău biologic, la fel să nu-i faci rău nici fratelui tău spiritual. Ar trebui ca din ce în ce mai mulți oameni să fie spiritualizați, să recurgă la valorile spirituale, la valorile morale, la valorile perene, de fapt. Cu timpul, eu cred că pe măsură ce civilizația spirituală începe să fie readusă în primul plan al existenței noastre, eu cred că treptat vom ajunge la o totul altă lume. Poate la un moment dat vom fi suficient de avansați încât să putem înlocui banul cu altceva, poate cu cunoaștere. Însă până acolo mai este. Pentru moment, primul pas pe care îl putem face spre o lume mai bună este de a ne cunoaște mai bine și de a ne recunoaște apartenența la ceva măreț. Nu știu cum va fi viitorul, dar știu ca designer care e direcția. Și iar nu știu cum va fi viața fără bani. Oricum nu mai săracă. Pentru că banul e fără viață, iar viața va fi fără bani. Dar cu siguranță mai bună, pentru că adevărata bogăție e altundeva. Nu crezi? Asta e tot. Să termină spectacolul. Istoria banului s-a închis.